Ce ai pus, Iosif? Un pachet, o pungă, O pungă, ce număr? 24, Ce număr? 24, 24. Unde le-ai lăsat? acolo. Ai închide ușa. Da. Vreau să vă spun că Iosif a pus în pachet. Mai avem pachetul o grămadă. Uite, stați. Și mai avem un colet, Mai mai mâncăm, avem încă un colet. mai mâncăm cu un struguri. Lecker. Schmeckt mich. Ist. Și mai facem... Mergem și dăm pachetele și mâncăm. Da, mâncăm. Și a găsit și bani în... Într-o geacă de la Gubela. Da. Uite. Bine, hai. Hai că vă las și putem reveni mai târziu, da? Pa, pa. Pa, pa.